Bine ai venit pe acest canal! Această etalare este pentru trecut, prezent și viitor. Este cea mai rapidă cale de divinație pentru a afla ce vă rezervă viitorul apropiat. Asul de monede în prezent ne arată că apar oportunități noi de afaceri, poate puneți bazele unui proiect ce va aduce bani. Poate fi vorba de o nouă relație ce are mare viitor. De asemenea, poate fi o implicare mai mare în relația actuală. În orice caz, este semnul unei relații de viitor. La capătul drumului vă așteaptă materializarea viselor dumneavoastră. Eforturile vă sunt răsplătite. Pentru cei care nu au o relație, poate fi vorba de întâlnirea cu o persoană alături de care ar putea trăi împlinirea viselor de o viață. Este cartea care aduce bucurie și împlinire la un nivel mult mai ridicat decât cel scontat. Afirmă: este mai plăcută întrebuințarea bogățiilor decât posedarea lor. Regina de spade ne arată aici o persoană perspicace, ageră, echilibrată, independentă, individualistă și analitică. Poate fi considerată cartea văduvei, implică singurătatea, indiferent de modul în care privim problema. E momentul să ne analizăm acțiunile și vom vedea unde am greșit față de noi și față de ceilalți și de ce unii cred că suntem vulnerabili, de ce părem ușor de păcălit. Această carte ne transmite faptul că trebuie să luăm trecutul nostru ca pe o lecție și să punem în practică tot ce am învățat. Femeia independentă, inteligentă, ce se pricepe la științele exacte, foarte tăcută și gânditoare, știe să-și gestioneze banii. Avem aici, pentru viitor, cartea Cavalerul de monede, care reprezintă perseverența, tenacitatea și sigur pe forțele proprii. Practic, om de încredere, statornic și om de acțiune. Această carte este foarte pozitivă. Este relația solidă între doi parteneri de viață, expresia intimității create în timp. Dacă suntem singuri, aduce posibilitatea creierii unei astfel de legături. Poate fi și o perioadă favorabilă ce ne va aduce mulțumire. Această carte reprezintă un bărbat chibzuit și inteligent. Sunteți prea adâncit în muncă și ați uitat să vă bucurați de plăcerile vieții. Cei apropiați vă simt lipsa. Arătați că aveți spirit comercial, dar evitați orice formă de speculație. Prin atitudinea dumneavoastră fixistă, ați uitat de ceea ce era mai important. Treziți-vă pentru că bateți pasul pe loc. Prin hărnicie și atenție în tot ce faceți, puneți baza unor valori bune și durabile. Cavalerul de monede simbolizează simțul pentru un lucru durabil, solid și sigur. Este atmosfera elementului pământ, fără de care nu ar fi viață. El este siguranța, rezultatele palpabile și ne oferă cadrul pentru experiențe senzuale.